și o va duce, sperăm, foarte bine mai departe. Pentru că avem nevoie și de ajutor muzical, doamnelor și domnilor, aș vrea să-i aplaudați pe cei din Orchestra Plaiuri Transilvane, cea mai bună orchestră existentă la momentul acesta în Brașov, orchestră compusă de maestru Ion Liviu Iosif. Le mulțumim tare mult, ne mândrim cu ei și spunem cu mândrie că sunt cu toții profesioniști, iar lucrul acesta s-a văzut de fiecare dată, la fiecare spectacol pe care l-au avut acompaniind cele mai mari nume ale muzicii populare românești din România. Așadar, doamnelor și domnilor, în continuare, ansamblul folcloric Cetățuia din Teliu cu o suită de dansuri în coreografia tânărului Marian Stan.
ansamblul folclorii Cetățuia din Peleu, copii frumoși și talentați. Și trebuie să vă spun că Marian a tremurat acolo în culise, a avut niște emoții mai mari decât copiii care au fost aici pe scenă. Mi se pare firesc atunci când trebuie să demonstreze domnului profesor cum și în ce fel a dus munca mai departe, normal să aibă emoții, ca toți ceilalți, pentru că așa se spune că dacă nu avem emoții, nu suntem artiști. Emoțiile există și ne bucurăm astăzi că trăim o asemenea zi alături de neanică. Doamnelor și domnilor, de-l muncește dorul, de-l cuprinde veselia, de-l minunează vă fraptă măreață, românul își cântă durerile și mulțumirile, își cântă eroii, își cântă istoria și astfel sufletul său este un izvor nesfârșit de frumoasă poezie, spunea Vasile Alexandri. Iar noi vrem să vă prezentăm o tânără domnișoară, foarte, foarte talentată membră a grupului de soliști Țara Bârsei, Petronela Găitan. Dorim să vă încânte urechiușele și să o primiți cu aplauze. Petronela Găitan!